Erica avea doar 14 ani când tatăl ei a decis să o vândă unor amici pe 50 de lei și o ladă de bere, care să o abuzeze sexual în cele mai oribile moduri. Cele trei brute au profitat de ea în repetate rânduri, ducând-o la ei acasă în regim de sclavie, abuzurile desfășurându-se timp de mai bine de 3 ani. Și mai șocant este că doi polițiști, implicați în dosar, au încercat activ să mușamalizeze cazul, falsificând acte ca să acopere grozăvia. Din start trebuie să înțelegeți că, deși nu vom divulga toate informațiile despre acest caz, cum ar fi date personale despre victimă, el este din nefericire unul 100% real. Tot ceea ce veți vedea sau asculta în următorul material video s-a întâmplat și, din păcate, se întâmplă în continuare în România, mai ales în acele zone ale țării grav lovite de indiferență, dependență de alcool și droguri sau alte probleme de natură socială sau umanitară. Și da, acest caz este fix pe cât de șocant sună a fi. Doar că, în comparație cu cazul Ralucăi, tânăra din Vaslui violată de către 7 animale timp de 3 ore pe câmpurile din județ, despre care am vorbit pe larg în episodul anterior, cazul Ericăi, așa cum a fost botezată victima de către presă, este cu mult mai delicat pentru ca mai multe date, mai multe decât sunt deja disponibile în presă, să fie făcute publice. Astfel, deși vom proteja pe cât posibil persoana, încercând totuși să punem cap la cap un desfășurător complet al cazului, unele informații le vom lăsa secrete, așa cum e și normal să rămână. Vine poliția! O viață întreagă distrusă pentru câteva sticle de băutură și niște bani. Și chiar dacă autorii fizici ai abuzurilor sunt prietenii lui, tatăl Erica este de facto cel mai vinovat dintre vinovați. El este cel care a creat o întreagă oroare, cel care a stabilit prețul și cel care a livrat victima celor doi consăteni, pe post de noră, în ghilimele. Viața fetei a fost distrusă nu pentru averi, ci pentru o satisfacție de moment, lăsând în urmă o traumă care niciodată nu se va vindeca. În 2023, se afla în spațiul public că Erica, o tânără de 14 ani, a fost supusă la violuri și abuzuri fizice de neimaginat, timp de aproximativ 3 ani, de către prietenii tatălui ei. Acesta, din urmă, un adevărat monstru cu chip de om, o vinde, cu ghilimelele de rigoare, pe fata acestor amici, pe ceea ce putem numi nimicuri, adică Erica ajunge pe mâna unor depravați pentru chestii absolut derizorii, cum sunt câteva lăzi de bere, 2-3 bancnote de 50 de lei și alte astfel de chițibușuri. Sub pseudonimul Erica, așa cum au numit-o jurnaliștii de la Press Hub, care au făcut public acest caz uluitor, se ascunde o copilărie reală, care s-a încheiat în 2018, înainte de primul calup al abuzurilor. Erica este o fată în carne și oase, dar s-a transformat fără să vrea într-o adevărată maratonistă pentru supraviețuire. În zona rurală din Covasna, departe de ochii unei lumi care pretinde că își protejează minorii, însă nu poate fi mai ignorantă decât se declară, copila a trăit un asediu continuu, timp de mai bine de 1000 de zile. Nu vorbim despre un incident izolat, ci despre un stil de viață odios, impus prin teroare de cel puțin 2 ori. Erica nu a avut parte de camera ei, de jucării sau de liniște. Nu a mers la școală, nu s-a jucat cu păpușile și nu a învățat ce înseamnă siguranța și protecția maternă sau paternă. Universul ei a fost restrâns la locuințe insalubre, unde mizeria și șobolanii erau singura companie constantă atunci când agresorii nu erau prezenți. Detalii șocante din anchetă arată că fetița a fost supusă unui regim de depersonalizare totală. Pentru a se asigura că nu are curajul să iasă în sat și să ceară ajutorul, agresorii au recurs la o metodă de umilire extremă. Au tuns-o forțat, lăsând-o aproape cheală, printre alte metode barbarice de constrângere. Această practică, desprinsă din filmele cele mai negre cu torturi psihologice, avea rolul de a-i distruge stima de sine și de a o izola complet. Erica se simțea atât de rușinată de aspectul ei, încât prefera să rămână închisă în acea casă a groazei, devenind propriul ei gardian de teamă să nu fie văzută de către comunitate în acea stare. Pe parcursul celor 3 ani, abuzurile s-au succedat cu o frecvență care depășește orice logică umană. Erica a fost tratată inimaginabil de rău, fiind plasată de la tată către prietenii acestuia, ori de câte ori setea de alcool sau nevoia de bani a părintelui o dicta. Este important de înțeles că pentru ea, noțiunea de acasă a fost sinonimă cu locul unde ești vândută și abuzată. Siguranța, conceptul de bază al oricărei familii, a fost pentru ea o necunoscută, fiind înlocuită de un stres post-traumatic cronic, alimentat de prezența constantă a agresorilor care veneau și plecau după bunul plac, toate lăsând în urmă o viață frântă înainte de a începe cu adevărat. Pentru Victor, care pe atunci avea 55 de ani,
Erica nu era un copil care are nevoie de dragoste și siguranță, ci o resursă care putea fi tranzacționată oricând setea de alcool devenea insuportabilă. Articolele de presă creează portretul unui monstru de un cinism greu de imaginat. Nu vorbim despre un tată care nu a știut, ci despre unul care a negociat activ prețul abuzului. În mod repetat, el și-a oferit fiica de 14 ani ca plată sau serviciu pentru amicii săi de pahar. Prețul tăcerii și al complicității sale, o bagnotă de 50 de lei, o ladă de bere sau alte sume derizorii menite să îi alimenteze viciul. Este practic o formă de sclavie domestică, organizată și girată chiar de către cel care i-a dat viață. Detaliile din anchetă, prezentate de către cei de la Press Hub, arată că tatăl a fost cel care a asigurat logistica acestui iad. El nu s-a limitat la a încasa plata, ci a devenit peștele propriei sale fiice. În locuința lor din zona rurală din județul Covasna, tatăl supraveghea totul, asigurându-se că Erica nu are nicio cale de scăpare. De îndată ce venea acasă de la clienți, era scoasă afară și lăsată acolo peste noapte, iar dacă nu se ducea singură înapoi, dimineața era urcată în căruță și relocată cu forța. Mai mult, el a permis și a încurajat mediul de teroare în care fetița este forțată să trăiască, printre șobolani și mizerie, considerând că suferința ei este un preț corect pentru băutura lui. Prin acest acord monstruos, le-a oferit agresorilor nu doar accesul fizic la victimă, ci și certitudinea impunității. Tatăl știa că, atâta timp cât el deține controlul și autoritatea în casă, Erica nu va avea curajul să-l denunțe pe el sau pe prietenii lui, iar mama Ericăi se confrunta cu același tip de constrângere, neavând cum să intervină peste un tată autoritar, bețivan și violent la nevoie. Victor, tatăl Ericăi, a fost așadar cel care a tăiat orice punte între victimă și lumea exterioară. A folosit frica și autoritatea paternă pentru a menține acest lanț al ororilor timp de 3 ani, mai mult sau mai puțin. Trădarea lui este de necontestat. Monstrul patern a transformat datoria sfântă de a proteja un copil într-o afacere mizerabilă de troc sexual pentru alcool și mărunțiș. Oamenii, dacă îi putem numi așa, care au avut o implicare negativă în acest caz, împart taxa răului între beneficiarii direcți, adică tatăl Ericăi și respectiv cei 3 abuzatori, și respectiv acționarii din umbră sau delăsătorii, adică polițiștii despre care s-a dovedit că nu și-au făcut treaba în exact acele momente în care Erica avea mai multă nevoie de ei. Despre tata am vorbit deja și mai multe informații decât cele relatate nu există și nici nu ar fi relevante. Beneficiarii direcți ai trocului sexual pus la cale de către Victor sunt frații Mailat, respectiv Lorand, de 37 de ani, și Istvan, de 23 de ani. Se cunosc detalii despre o a treia figură, însă nu se precizează în articolele de presă dacă este vorba despre un al treilea frate Mailat sau o persoană dintr-o altă familie sau localitate. Procesul s-a axat doar pe faptele celor 2 frați, primul care a primit-o în custodie pe Erica fiind Lorand, fratele mai mare. Erica ajunge la Lorand prima dată în 2018, după ce tatăl ei și cumpărătorul cad de acord asupra prețului și a condițiilor de cazare, cu ghilimerele de rigoare. Va locui timp de 2 ani aici, timp în care este supusă unui chin nesfârșit. Vom intra în detalii, atât cât este omenește posibil și suportabil, în capitolul următor. Pentru acest timp petrecut la Lorand de către copilă, Victor primește 50 de lei și o ladă cu bere. Totul s-a întâmplat în curtea familiei, povestea anchetatorilor una dintre martore. Ca să înțelegeți de ce am denumit acest capitol Nenorociții, e important de menționat că, de îndată ce s-a văzut cu fata în casă, Lorand a plecat în sat și a început să se laude la toată lumea că pentru o bagnotă de 50 de lei și niște bere a pus mâna pe fata lui Victor și practic o deține de azi încolo. Este inimaginabil cum, de auzind toate acestea, comunitatea locală nu a luat nicio măsură. Mai mult, este foarte probabil ca Lorand să fi fost lăudat pentru ispravă. După mai bine de 2 ani și jumătate, dealul dintre Victor și Lorand s-a încheiat, iar fata a revenit acasă. Însă nu a stat prea mult acolo, pentru că Istvan, al doilea profitor, a revenit repede cu o ofertă pentru tânără. În ianuarie 2021, tatăl și tânărul agresor bat palma pentru 50 de lei și câteva sticle de bere. Erica este dusă cu forța, cu căruța, în casa fraților Mailat, unde avea să trăiască cea mai neagră experiență a scurtei sale vieți. Vom intra în detaliile cele mai greu de suportat în următorul capitol.
Este important de menționat de pe acum și figurile autoritare care ar fi trebuit să o ajute pe Erica. Fata a depus plângere prima dată la poliție chiar în 2019, când a reușit să fugă de la casa primului frate Mailat, prin pădure, spre un drum principal de unde a găsit un taximetrist inimos. A ajuns la poliția din Târgu Secuiesc și a povestit ororile la care era supusă. Potrivit Press Hub, ofițerul Loritz Istvan nu s-a sesizat din oficiu pentru infracțiunea de act sexual cu un minor când a încheiat procesul verbal și nu a extins cercetările în acest caz, deși Erica a declarat că a întreținut relații sexuale cu cel cu care locuia împotriva voinței sale. Ofițerul Loritz este doar o parte din problemă. O altă polițistă, Izabela Loredana Moroianu, a audiat-o pe Erica la 8 luni de la începerea urmăririi penale în acest dosar. La fel ca și colegul ei, Izabela, și mai șocant o femeie, a decis să nu continue cercetarea penală, să nu se sesizeze din oficiu, deci practic să nu o ia în serios pe Erica. Instanța va delibera mai târziu și va concluziona că cei doi polițiști, prin infracțiunea lor, a se citi nepăsare, au încurajat practic comportamentul agresorilor și au înrăutățit trauma Ericăi. Pe parcursul celor două șederi în casa fraților Mailat, Erica este supusă, timp de aproape 3 ani, la chinuri de neimaginat, mai ales pentru o fetiță de doar 14 ani cât avea la momentul primului troc dintre Laurent și tatăl ei. Chinul nu se rezumă doar la violuri, care au fost brutale și repetate, ci și la alte forme de tortură, la muncă impusă și grea, la abuz verbal și fizic, bătăi și alte moduri de comportare animalică din partea celor doi depravați. În cei 2 ani și jumătate cât a fost sub ocancul lui Laurent, Erica a trăit într-un regim de sclavie, într-o casă în care duhnea de la mizeria scârboasă și șobolanii pe post de animale de companie. A fost mințită, lovită și violată sub amenințarea unui cuțit de mai multe ori decât își poate aminti. A încercat să fugă de nenumărate ori, însă tragic este că ori de câte ori ajungea înapoi la casa părintească, propriul ei tată o trimitea înapoi la călăul ei. După o noapte petrecută sub cerul liber, de frica bătăilor, fata a găsit în cele din urmă curajul să meargă la poliție. A fost salvată și luată de acasă de către mama ei, însă liniștea a durat foarte puțin. În ianuarie 2021, tatăl Pește a recidivat. Sub tutela lui Istvan, la lui doar 23 de ani, Erica a trăit cea mai neagră experiență de până atunci. Nu devine doar o soție cumpărată, ci o sclavă obligată la munci grele. Cara apă pentru cai pe distanțe lungi, este bătută sistematic, nu doar de noul stăpân, ci și de mama acestuia, care folosește un bici pentru a o corecta, iar ororile sexuale sunt infinit mai grave decât în cazul primului troc. Procurorii de ICOD notează că fata este agresată zilnic și forțată să întrețină raporturi sexuale prin constrângere fizică și psihică. Într-una dintre filele din dosar, scrie că victima a declarat că inculpatul a agresat-o fizic de mai multe ori, inclusiv în timpul consumării raporturilor sexuale. Acesta a lovit-o cu o coadă de topor, a trântit-o cu capul de ciment și a lovit-o cu o curea. Pentru a se asigura că nu mai are curajul să fugă, Istvan a recurs la o metodă de umilire extremă. Mai exact, i-a tăiat părul Ericăi, astfel încât fetei să-i fie rușine să mai iasă în lume. Cazul în sine este o oroare, un chin necontenit, care ridică semne de întrebare dureroase despre cum a fost posibil ca un astfel de abuz să se desfășoare timp de atâția ani sub ochii unei comunități întregi, în timp ce un părinte își amaneta propriul copil pentru câțiva litri de alcool. Iar pentru Erica, chinul nu s-a oprit și probabil că nu se va sfârși niciodată. Concluziile expertizei psihologice depuse la dosar sunt de-a dreptul devastatoare. Specialiștii descriu un copil distrus pe plan psihoemoțional, blocat într-un cerc vicios de impulsivitate, depresie și epuizare. Pentru Erica, experiența manipulării, a bătăilor și a agresiunilor sexuale repetate s-a transformat într-o traumă care a marcat întreaga personalitate. Raportul medical vorbește despre simptome emoționale chinuitoare și despre flashback-uri incontrolabile. Asta, pe românește, înseamnă că Erica revede din nou și din nou, fără să vrea, ororile la care a fost supusă, chiar dacă ele s-au încheiat. Chiar și acum, în timp ce vă uitați la acest documentar, la ani distanță, Erica retrăiește obsesiv momentele abuzului, prin imagini intrusive care îi confirmă, în fiecare zi, că ceea ce i s-a întâmplat depășește orice limită a moralității și a legii. Erica este, din păcate, întruchiparea unui suflet lăsat fără pic de apărare în fața unor prădători, în frunte cu propriul ei tată, într-un sistem care a auzit-o, dar a lăsat-o să se întoarcă, de fiecare dată, în mâinile călăilor care au chinuit-o timp de aproape 1000 de zile. Justiția,
Așa cum te aștepta în România modernă, a început să se miște târziu. Procesul de la Tribunalul Covasna a fost însă unul fulger, contrar oricăror așteptări. A durat mai puțin de 6 luni, timp în care magistrații au analizat probe care dezveleau o realitate mai grozavă decât orice imaginație bolnavă. În sala de judecată au ieșit la iveală detalii despre grava indiferență a autorităților. În vara lui 2019, Erica a bătut la ușa poliției din Târgu Săcuiescu. Fugise de la primul ei stăpân, Mailat Lorand. Le-a spus polițiștilor că este bătută și violată. Ce au făcut agenții? Au făcut-o nefăcută, iar dosarul a fost îngropat sub alte mormane de hârtii, cu probabil la fel de multe cazuri oribile. Ofițerul Lorinț Ișvan a fost cel care a preluat cazul. Aflat în apropierea momentului pensionării, polițistul, în loc să extindă cercetările, a ales calea cea mai scurtă. Procurorii îl acuză mai apoi că a falsificat acte. Ar fi scris în declarație că fata își retrage plângerea. Mai revoltator este că l-a pus pe tatăl fetei să semneze în locul ei, tânăra fiind în acel moment în alt județ, mai exact la Timișoara. Același tată care o vânduse pe băutură, timp de ani la rând, unor depravați. Polițistul a propus clasarea dosarului. Pentru el, calvalul Ericăi nu era o prioritate. O altă polițistă, Izabela Moroianu, a audiat-o pe fată la 8 luni după începerea urmăririi penale. Atenție! 8 luni au trecut de la deschiderea anchetei până la audiere. Instanța a notat clar eșecul ei în motivare. Ulterior audierii nu au continuat cercetările prin dispunerea extinderii urmăririi penale sau sesizării din oficiu cu privire la faptele noi, sesizate de persoana vătămată, respectiv viol, lipsire de libertate sau de a sesiza procurorul în vederea declinării cauzei pentru săvârșirea infracțiunii de trafic de minori. Din cauza acestei neglijențe, fata a rămas în continuare captivă. A fost vândută din nou unui al doilea bărbat, pentru că nimeni nu a oprit cercul violenței și a depravării. Instanța, odată ce cazul a ajuns la tribunal, a fost categorică în privința strigătului de ajutor al victimei. Instanța nu poate să nu observe că, în ciuda situației în care se afla minora, aceasta a formulat mai multe plângeri privind săvârșirea infracțiunii de lovire sau alte violențe, amenințare, iar cu ocazia audierii din data de 15/7/2020, minora a declarat aceleași aspecte privind faptul că tatăl său a dat-o la diferiți bărbați, dar aceasta nu-și dorea. Concluziile expertizei psihologice la care a fost supusă Erica arată cât de mult a suferit tânăra. Specialiștii vorbesc despre faptul că fata va rămâne cu sechele pe viață, în urma ororilor la care a fost supusă timp de aproape 3 ani. Participarea minorii la practicarea sexului neconsimțit i-a adus atingere pe plan psihoemoțional. Minora era în prezența unui puternic algoritm criminogen, impulsivitate, emotivitate, depresie, epuizare. Erica are flashback-uri incontrolabile. Retrăiește abuzurile în fiecare zi. Nu are liniște, deși nenorocirea s-a încheiat deja de multă vreme. Victima atribuie comportamentului indivizilor simptome emoționale dureroase, reexperimentare imagistică intrusivă și incontrolabilă a abuzurilor sexuale, care, recurent trăite, îi întăresc convingerea că faptele petrecute depășesc limitele morale și legale. Sentința Tribunalului Covasna a venit după doar 6 luni de la începutul procesului. Victor G., tatăl care și-a amanetat copilul pentru niște beri, a primit 12 ani de închisoare. Mailat Lorand și Mailat Ișvan au fost condamnați la câte 9 ani și 3 luni fiecare. De asemenea, instanța i-a obligat să plătească victimei 50.000 de euro daune morale. Evident, fiind vorba despre o amiciție bazată pe sărăcie și câteva lăzi cu bere, este aproape sigur că victima nu va primi niciodată banii care îi se cuvin. Justiția a dat verdictul final la începutul anului 2024 și în cazul polițiștilor din dosar. Ofițerul Lorinț Ișvan a fost condamnat la 2 ani și 11 luni de închisoare. Lista infracțiunilor sale este ca o erată interminabilă: abuz în serviciu, fals intelectual, uz de fals și favorizarea făptuitorilor, printre alte delicte. Din fericire pentru el, Ișvan nu a ajuns după gratii. Instanța a decis suspendarea executării pedepsei sub supraveghere și totodată i-a interzis dreptul de a mai ocupa o funcție publică timp de 2 ani. L-a obligat la 60 de zile de muncă în folosul comunității. Practic, cariera lui în poliție s-a încheiat sub semnul infamiei. Oricum, Ișvan ieșea la pensie imediat după caz, așa că pentru el aceste date au devenit imediat irelevante. Nici colega lui, Izabela Moroianu, nu a scăpat, cu ghilimele de rigoare, de brațul lung al legii. Pentru neglijență în serviciu, instanța a stabilit o pedeapsă de 10 luni de închisoare. Judecătorii au dispus amânarea aplicării pedepsei pe un termen de supraveghere de 2 ani, perioadă în care fosta polițistă trebuia să presteze 45 de zile de muncă neplătită în folosul comunității, la primăria Târgu Secuiesc sau Sfântul Gheorghe.
Uluitor este că, potrivit ziarului Libertatea, care a poreclit-o ildico pe victimă, Izabela Moroianu a revenit pe post la scurt timp după aflarea sentinței. Mai mult, polițista incapabilă, care nu a dat 2 bani pe strigătele disperate ale victimei minore, este acum șefă, după ce, în decembrie 2021, ea a promovat prin concurs în funcția de șef al Biroului de Investigații Criminale din Poliția Târgul Secuiesc. Femeia a câștigat, în 2023, anul în care instanța ancheta în sfârșit cazul Ericăi, 109.290 de lei din salariul de la IPJ Covasna, potrivit declarației de avere pe care am găsit-o pe internet. Dacă ați luat recent o amendă, atunci știți că, deși suntem în anul 2026 și agentul care vă scrie procesul verbal de constatare este echipat cu o cameră de luat vederi în piept și alte tehnologii de ultimă oră, tot Indigo-ul este folosit pentru a vă înmâna și vouă copia acestui document. Cât timp în majoritatea secțiilor de poliție din zona rurală și chiar urbană din România încă domină Indigo-ul și respectiv dosarele mari și greoaie, e greu să faci ceva ca instituție care luptă împotriva acestor animale, mai ales în cazul în care se desfășoară în timp real. Este în mare parte vina sistemului, cu siguranță. Însă, în cazul Ericăi, este în aceeași măsură vina polițiștilor. Potrivit datelor de pe portalul hotărârilor judecătorești, cazul lui Erica este primul în care niște polițiști răspund în fața legii, pentru că nu au ajutat o victimă a traficului de ființe umane. Cazul ne arată cât de mult contează atitudinea unui singur om, care iese din rând și își face treaba. Însă cazul Ericăi e mai ales o poveste despre cum gesturile de umanitate ale unor necunoscuți pot schimba destine. Erica și cei 3 frați ai ei locuiau la marginea orașului Târgu Secuiesc, într-o baracă fără apă curentă sau grup sanitar. Copiii n-au mers nici măcar o zi la școală, iar vecinii au declarat în ancheta poliției că erau trimiși la cerșit și că adesea i-au văzut plângând de foame. Ca să facă rost de bani, mai scrie Libertatea, pentru băutură, tatăl o vindea pe fată pe 50 de lei și cât putea să bea în timpul tocmelii, unor bărbați care își căutau neveste. Din august 2018, când abia împlinise 14 ani, și până în mai 2021, fata a avut 4 cumpărători, de fapt, spun jurnaliștii, care au obligat-o să întrețină relații sexuale cu ei și să muncească în gospodăriile lor. Cel mai șocant este ce a povestit fata după ce totul a ieșit la iveală. Erica le-a spus celor din comisia de expertiză care au evaluat-o că nu vreau să mai povestesc nimănui ceea ce mi s-a întâmplat, vreau să uit. Mai ales că le-am spus celor de la poliția din Târgu Secuiesc și nu m-au crezut. M-au întrebat dacă nu cumva mint. Au zis să merg acasă, că rezolvă ei, dar n-au făcut nimic. Ce face poliția între timp și totodată în zilele noastre pentru a mai tăia din elanul acestor agresori fără niciun fel de scrupule? Informează, în loc să asculte victimele. Ține prelegeri în școli, în timp ce copiii sunt cu ochii pe telefoane, face câteva poze din spatele clasei ca să fie legal din punct de vedere GDPR, să dea cu ele pe Facebook-ul MEAI, iar mai apoi să retrage în glorie. În timp ce presa scrie cât de feriți sunt acum minorii din calea acestor prădători sexuali depravați. Cifrele raportate oficial sună bine, pe hârtie. Doar în proiectul Stop Trafic, peste 4700 de elevi din 19 județe au fost informați despre pericolele de pe internet și din viața reală. Polițiștii le explică tinerilor cum să nu cadă în plasa metodei Loverboy și cum să recunoască semnele exploatării, când chiar polițiste au căzut de nenumărate ori în această capcană. Se organizează concursuri de afișe, se împart pliante lucioase și se bifează acțiuni preventive în județe precum Cluj, Bihor sau Constanța. În timp ce acele județe cu cele mai multe cazuri, cum sunt Vaslui, Covasna, Mureș sau Gorj, sunt mai rar vizitate. Totul arată ca o mașinărie bine pusă la punct, o campanie de PR care ne spune că statul veghează. În timp ce agentul zâmbește pentru poza de grup din clasă, în satele uitate de lume, realitatea se scrie tot cu indigo și cu sânge. Cazurile, deși ar trebui să scadă astfel, în realitate au explodat în ultimii ani. Agresorii se văd neînchiși, de cele mai multe ori, iar acest lucru duce la încurajarea indirectă a acestora. În județul Vaslui, tot în perioada în care Erica era supusă ororilor celui de-al doilea client al tatălui ei, 2 fete de 13 și respectiv 16 ani erau vândute pe 500 de euro unor nenorociți. Una dintre ele a fost violată, iar a doua a scăpat doar cu bătaie și alte orori, scăpat deci cu ghilimele. Aici, tragedia poartă amprenta aceleiași neglijențe statale. Fetele erau în grija unui asistent maternal, adică sub directa supraveghere a statului, când au fost luate la ocazie și vândute ca niște obiecte. Prețul târguielii, 2500 de lei. Și aici, ca și la Târgu Secuiesc, sistemul de protecție a fost doar un spectator mut.
În timp ce instituțiile se laudă cu proiecte europene de prevenție, copiii acestei țări sunt mutilați psihic, în barăci de la marginea satelor sau în casele celor plătiți de stat să-i ocrotească. Indigoul supraviețuiește, responsabilitatea se pierde, iar victimele rămân cu o singură certitudine. Atunci când strigă după ajutor, statul prima dată verifică dacă nu cumva mint sau glumesc. În România, în fiecare săptămână, 38 de minori sunt victime ale unei agresiuni sexuale. În plus, statisticile arată o creștere a cazurilor în care victima este un minor. Ce este și mai grav este faptul că cele mai multe agresiuni au loc în familie. Nu. Aveți copii? Nu. Nu am, da. Dar dacă ați fi avut și fata dumneavoastră, ar fi fost violată de 7 indivizi? Dar, părinții trebuie să aibă grijă de fete, de copii. Păi și de fete și de băieți, de ce nu au avut grijă părinții? Băieții sunt un pic mai cum-s băieții. O fetiță de 17 ani a fost violată la școala de vară Aur în 2023. De 14 membri Aur, din care unul era deputat și este și în continuare, da? Chiar dacă nu este de facto adevărat, în România, violurile parcă se vor a fi cumva normalizate. Deși mai avem mult până la a colcăi de cazuri pe avergurea lui Jeffrey Epstein, peștele celor mai mari și mai importanți lideri mondiali de origine americană din mai toate domeniile, aceste mini-cazuri românești de prăduire sexuală, mai ales cu minori, sunt câteodată normalizate chiar și în rândul politicului, de unde, evident, te-ai aștepta să fie grav contestate și investigate. Nu de mult, la o școală de vară a Partidului Aur, desfășurată în stațiunea Neptun, a izbucnit un scandal imens după ce o minoră de 17 ani a reclamat că a fost violată. Cazul a scos la iveală o realitate mizerabilă. S-au făcut referiri la alcool consumat în exces și la o victimă lăsată pradă unor indivizi care se presupune că vor să conducă țara. În loc de o reacție fermă, am asistat la o tentativă de mușamalizare și la declarații politice care încercau să dea vina pe victimă sau pe provocările pe care aceasta le-ar fi comis, cu ghilimele de rigoare. Când agresivitatea sexuală pătrunde până în nucleele politice care organizează evenimente pentru tineri, semnalul transmis societății este unul de o toxicitate extremă. Mai exact, oricine poate deveni o victimă, iar influența te poate face intangibil, dacă ești de partea cealaltă a cazului. Poliție, legi, acestea rămân doar pentru pătura de jos a societății și, cum vedem în cazul de față al Ericăi, nici măcar pentru aceasta. Este adevărat că de multe ori victimele și abuzatorii acestor cazuri provin din zone defavorizate, însă nu de puține ori persoane influente, cu putere sau cu bani, sunt cele care supun victimele la asemenea orori. Este și cazul unui militar de 38 de ani din Clinceni, Ilfov, care a fost arestat preventiv după ce a încercat să violeze o fetiță de doar 13 ani. Individul, angajat la Ministerul Apărării, a urmărit copila și a atacat-o într-o scară de bloc, fiind oprit doar de intervenția providențială a unui vecin care a auzit țipetele copilei. Atenție! Vorbim aici despre un om antrenat să protejeze civilii României, care și-a folosit forța și statutul pentru a vâna un copil pe stradă, ca un animal de cea mai joasă speță. Odată ce societatea vede că aceste acte nu sunt pedepsite așa cum ar trebui, trendul devine unul ascendent, mai ales într-o lume în care educația sexuală, sau de oricare altă natură, este la pământ. Și, așa cum era de așteptat, cazurile nu doar că se înmulțesc, ci devin din ce în ce mai înfiorătoare. Ca un ultim exemplu, un adolescent de 17 ani din Baia Mare a violat o fetiță de doar 5 ani, după care, speriat că a început să țipe, i-a crăpat acesteia capul cu o cărămidă. Băiatul, după ce și-a îndeplinit nevoile sexuale dereglate, a decis să scape de victima prea gălăgioasă, pentru a nu fi prins de cineva, imediat după săvârșirea actului. Trebuie să precizăm din nou că, deși nu putem da toate detaliile din aceste cazuri, deși multe se găsesc în presă, este important să înțelegeți că toate aceste orori au avut loc. Nu sunt teorii ale conspirației, nu sunt zvonuri, nu sunt TikTok-uri sau reel-uri cu surse dubioase, nu sunt nici măcar acuze fără probe, ci din contră sunt adevăruri de necontestat, dovedite în instanțe. Ucigașul de 17 ani a fost prins abia după ce proba ADN de pe cărămida folosită l-a dat de gol. Acesta recunoscând în fața anchetatorilor că m-am speriat foarte rău că strigătele ei or să fie auzite. Un copil de 5 ani, ucis pentru a acoperi un viol, o viață stinsă într-o clipă de teroare absolută. Ar fi normal să concluzionăm cumva acest material, doar că, deși am văzut și scris despre multe în istoria de peste 15 ani pe care echipa Cazuri Necurate o are în jurnalism, nu prea mai avem ce să spunem după ce am înșiruit doar câteva dintre aceste cazuri înfiorătoare, în frunte cu cel al Ericăi. Concluzia rămâne una generală, mai exact că monștrii cu chip de om nu au ce căuta în libertate printre noi restul. Însă, aparent, soluții nu există,
atât timp cât legea este prea permisivă cu autorii acestor orori de nedescris.